Astăzi îți vorbesc despre unul din termenii care stau la baza educației financiare. Dar mai întâi îți spun două întrebări. De ce crezi că există oameni care ajung să câștige foarte bine, dar la finalul lunii nu mai au bani? Și doi, de ce crezi că există oameni care, indiferent cât câștigă, parcă nu reușesc niciodată să treacă de un anumit nivel în contul de economii? Într-o lună și tu poate câștigi mai mult, primești un bonus, ai un proiect mai bun, vinzi ceva, dar după o perioadă te uiți în cont și ești tot acolo. Eu cred că există o explicație cel puțin interesantă despre asta. Nu este un concept științific sau vreo formulă matematică, este mai degrabă o metaforă. Dar mie mi se pare una dintre cele mai bune metafore atunci când vorbim despre bani. I se spune termostatul financiar. Și vreau să te gândești pe parcursul acestui video la o întrebare destul de simplă. Care este nivelul tău normal? Și notează pe o hârtie. Nu nivelul pe care ți-l dorești, nu nivelul pe care îl spui când ești motivat sau din contră, demotivat, ci nivelul la care te întorci aproape mereu în contul tău și nu numai. Hai să-ți explic la ce mă refer. Gândește-te la aerul condiționat și centrala din casă. Îl setezi la 22 de grade, dacă în cameră se face prea cald, pornește și răcește până ajunge din nou la 22 de grade. Dacă temperatura scade prea mult în sezonul rece, pornește încălzirea și încearcă să aducă din nou camera la temperatura setată. Practic, sistemul are un punct de referință. Acum întrebarea este, oare nu ai ceva asemănător și când vine vorba despre bani? Eu cred că da. Și am văzut atât la mine, cât și la persoanele cunoscute, dar și la sutele persoane cu care am lucrat unul la unul. Cred că fiecare dintre noi are o zonă de confort financiar, un nivel de venituri, un nivel de economii și un nivel de cheltuieli cu care s-a obișnuit. Un nivel pe care îl consideră normal, chiar dacă nu își dă seama. Pentru cineva, normal înseamnă să aibă 1000 de lei în cont. Pentru altcineva, 10.000 de lei. Iar pentru altcineva, 100.000 de euro investiți. Și aici apare o parte interesantă la nivelul veniturilor. Când ai mult mai puțin decât nivelul tău normal în câștiguri, începi să te agiți, cauți soluții, mai ai un proiect, faci un efort și încerci să revii acolo unde te simți în siguranță, la nivel de venit lunar. Dar când ai mult mai mult decât nivelul tău normal, se întâmplă ceva la fel de interesant. Începi să simți presiune, parcă banii aceia nu pot să stea acolo, sindromul impostorului, care se manifestă sub diverse forme. De exemplu, faci cadouri către toată lumea, deși până la un moment dat nu era atât de generos. E un lucru foarte interesant care se întâmplă atunci când câștigi mai mult decât cumva ești tu obișnuit. Începi să oferi pentru că simți că nu meriți acei bani. Sau dacă se strâng în contul de economii, apar anumite decizii. Schimbi mașina, de exemplu, îți iei ceva ce amânai de mult, mărești cheltuielile, pleci într-o vacanță mai scumpă decât era planificat. Îți spui și tu că meriți și poate chiar meriți, nu contest asta. Nu asta este problema. Problema este că dacă tragi linie după câteva luni, observ că te-ai întors exact la nivelul de dinainte. Și cred că aici mulți oameni au o problemă nu doar cu veniturile, au o problemă cu nivelul de bani pe care îl pot păstra fără să se simtă inconfortabil. De aceea cred că ai de fapt două termostate financiare. Unul pentru venituri și unul pentru economii. Poți să fii foarte bun la făcut bani, să te descurci, să vinzi bine, să iei proiecte, să negociezi bine, să produci bani, să aduci bani în casă, dar nu poți să-i păstrezi. Faci 3.000 de euro pe lună, cheltui 3.000 de euro pe lună. Faci 5.000, cheltui tot 5.000. Și tot așa. Pentru că problema nu era doar la cât câștigai. Problema era cât considerai normal să rămână după ce ai câștigat. Și aici se vede foarte bine termostatul economiilor. Pentru că poți să ai un venit mare, dar dacă pentru tine nu este normal să ai acei bani puși deoparte, să pui bani deoparte, vei avea mereu o scuză bună să cheltui din ce în ce mai mult. Și de obicei explicația chiar pare logică. Am nevoie de o mașină nouă, am nevoie de un telefon, de o vacanță, am muncit mult, merit și eu, după cum spuneam. De aceea trebuie să pui deoparte oricât câștigi și dacă câștigi puțin, pune puțin deoparte. Economisitul se antrenează. Problema nu este că îți cumperi lucruri.
Problema este că de fiecare dată când ai o creștere de venit, o transformi automat în cheltuieli. Și înainte să continuăm subiectul care devine în ce în ce mai interesant, vreau să fac o scurtă pauză și să introduc sponsorul nostru XTB. Pentru că mi se pare extrem de natural să intre în acest moment, deoarece dacă vrei ca o parte din banii tăi pe care îi câștigi să-i pui deoparte și să nu-i duci spre consum, la un moment dat trebuie să-i investești, pentru că avem inflație de peste 10%. Nu spun că trebuie să investești impulsiv. Din contră, cred că primul pas este să înțelegi instrumentele, să înțelegi riscurile și modul în care funcționează piața. Și dacă te uiți la mine pe canal, am mai multe video despre asta. Prin XTB ai acces la acțiuni, ETF-uri cu zero comision până la rulaj de 100.000 de euro lunar. De asemenea, beneficiezi de impozit redus de 3 sau 6% și poți să începi să investești cu orice sumă îți dorești, chiar și cu 1 euro. Găsești linkul către XTB în descrierea acestui video și în primul comentariu și suplimentar poți folosi codul Florian ca să primești un curs de educație financiară gratuit. Bun, revenind la termostatul financiar, ajungem la o altă întrebare importantă a acestui video. Cine îți setează termostatul? Cred că îl setezi tu, prin experiențele tale, prin cărțile pe care le citești, prin moștenirea familiei, prin ce ai văzut când erai mic, prin ce ai învățat despre bani. Dar cred că îl setează foarte mult și anturajul, pentru că tu te calibrezi în permanență după oamenii din jurul tău. Dacă în grupul tău toată lumea câștigă 5.000 sau 6.000 de lei, după o perioadă te obișnuiești să fie acela normalul. Dacă tu ajungi la 10.000 de lei, deja pare bine, sau dacă ajungi la și mai mult, ești deja excepția grupului, iar anturajul începe să te regleze. Pune anumite întrebări. Dar nu crezi că nu mai ai timp pentru familie? Dar nu crezi că nu e un venit stabil? Întreabă-te dacă ai avut vreodată acest tip de întrebări, de obiecții, pentru că apar replicile acestea și te fac să te îndoiesc dacă meriți acei bani sau nu meriți. Sper din tot sufletul să nu ai astfel de prieteni în anturaj, dar dacă i-ai, identifică-i, nu spun să-i schimbi, ci doar să fii atent la aceste lucruri. Nu pentru că oamenii aceia vor neapărat să te oprească din evoluția ta, ci pentru că ei au propriul normal. Iar când tu ești peste sau sub normalul acela, ei te ajută să te reglezi. Acum imaginează-ți invers. Începi să petreci timp cu oameni care, dacă câștigi 20.000 de lei, nu li se pare ceva spectaculos. Oameni care vorbesc natural despre investiții, despre afaceri, despre investiții imobiliare, despre randamente, taxe, cum poți să faci diferența între active și pasive, despre cum poți să crești în salariu și în venituri. Asta la început s-ar putea să ți se pară inconfortabil. Poate dacă nu ești pregătit să fii acolo, începi să te îndoiești. Păi, oare chiar trebuie să fiu aici? Despre ce vorbesc cu oamenii ăștia? Eu știu că se joacă la bursă, nu se investește la bursă. La bursă pierzi bani, nu faci. Dar cu timpul ți se schimbă reperul. Începi să vezi altfel sumele, începi să vezi altfel oportunitățile, începi să înțelegi că anumite lucruri pe care înainte le considerai imposibile sunt pentru alții normale. Și asta mi se pare unul dintre cele mai mari efecte ale anturajului. Anturajul nu-ți bagă la propriu bani în cont, dar îți poate schimba definiția normalului tău. Iar după ce se schimbă normalul, încep să se schimbe și deciziile tale. Ceri mai mult pe munca ta, negociezi altfel, începi să înveți skill-uri, abilități noi, începi să nu mai accepti orice proiect sau să nu mai cheltui automat tot ce câștigi. Începi să te gândești și la active, nu doar la pasive și cumpărături. Începi să te întrebi, banii aceștia mă duc mai sus sau mă țin în același loc, ori chiar cobor pe scara termostatului meu financiar. Dacă vrei să-ți dai seama unde este setat termostatul tău financiar, uită-te la ultimele 12 luni. Care a fost cel mai mare venit lunar pe care l-ai avut? Cât din el a rămas? Care a fost cea mai mare sumă pe care ai avut-o în cont? Cât timp a rămas ea acolo? Dacă de fiecare dată când ajungi la o anumită sumă, banii dispar foarte repede, acolo s-ar putea să fie limita pe care mintea ta o consideră normală. Și nu spun asta ca să te judeci, Doamne ferește, spun asta pentru că dacă nu vezi mecanismul din spate, nu ai cum să-l schimbi. Iar schimbarea
nu se face peste noapte. Nu îți muți termostatul financiar de la 5.000 de lei la 50.000 doar pentru că ai văzut un video cu Florian pe YouTube. Dar poți să începi. Poți să te obișnuiești să păstrezi mai mulți bani în cont. Poți să nu mai transformi fiecare venit în consum. Poți să stai mai mult în jurul oamenilor care gândesc la nivelul la care vrei să ajungi. Poți să citești, să înveți, să investești treptat, să ai obiective puțin mai mari față de cele cu care te-ai obișnuit. Și poate cel mai important, poți să începi să te întrebi mai des dacă deciziile tale, după cum spuneam, te duc la un nivel nou sau te întorc la nivelul vechi. Pentru că, în final, asta face termostatul financiar. Te aduce înapoi la ce consideri tu normal. Iar dacă vrei rezultate diferite, probabil că unul dintre primele lucruri pe care trebuie să le schimbi este chiar definiția normalului. Eu sunt curios, unde simți că este setat termostatul tău financiar? La venituri? La economii? Sau poate chiar la anturaj? Scrie-mi în comentarii astfel încât să putem dezbate. Și prin ce măsuri vrei să crești acest termostat financiar? Eu sunt Florian și nu îți dau ponturi, ci te ajut să iei decizii mai bune cu explicații clare. Te aștept pe acest canal în fiecare marți la ora 18 cu un nou video despre investiții și educație financiară. Ciao!